Suntem, să spunem așa, într-unul dintre primele parcuri în care încercăm să-i facem o deschidere oficială din cele 93 pe care le vom finaliza pe parcursul anului 2018-2019 din pachetul de 22 din acest an. E un parc mai mare care are, din fericire, și un teren de sport. Am ținut foarte mult să vedeți cum arată acest teren de sport, multifuncțional, și reușește să atragă tineri de toate vârstele și copii, desigur. E un program la care țin foarte mult, de reabilitarea locurilor de joacă pentru copii, așa cum spuneam și altă dată, e și o obligație și e și o datorire firească a oricărui edil să se gândească la cei mai tineri dintre noi. Dar el vine în completarea unui alt program, că de fapt aici am vrut să bat. De ce are acest loc de joacă pentru copii și teren de sport? Se constată din ce în ce mai mult în ultima perioadă faptul că tânăra generație a fost privată de dreptul de a face sport și prin modalitatea în care s-au organizat programele școlare, dar îndeoseb prin faptul că nu s-a mai ținut cont de necesitatea dezvoltării unei infrastructuri sportive pentru sportul de masă, pentru cei mai mulți dintre noi, pentru cei care au nevoie să facă sport, în special pentru sănătate. Așa încât am început acest program. Unele locuri de joacă sunt prevăzute și cu platforme sportive. Mai avem deja semnate contractele pentru alte 3 terenuri de sport la 3 unități școlare, terenuri sintetice, respectiv la școala Eminescu Dimitrie Cantemir și școala Alexandru cel Bun, încă 2 terenuri multifuncționale, Elena Cuza și școala numărul 10 din zona Bila. Și sigur că da, vom continua să construim până la 17 terenuri de sport. Sper chiar în acest mandat să le facem pe toate. De ce? Pentru că avem nevoie ca tot mai mulți copii să fie pe aceste terenuri, să putem să combatem într-o manieră cât se poate de logică și corectă fenomenul care se simte acum la tânăra generație. Nu mai au o aliură care să le permită întreținerea unei stări de sănătate normale. Așa încât sper că acest program să-l ducem la bun sfârșit, cât mai mulți copii să fie aici. Începe școala, sigur, nu trebuie să uite și de bucuria de a se juca. Cu această ocazie o să aibă unde să se joace și cât mai mulți copii din acest quartal de blocuri și continuăm programul.